În cele ce urmează vom discuta despre Search Engine Marketing sau SEM și Social Media Marketing sau SMM. Search Engine Marketing este o formă de marketing online ce permite promovarea completă și rapidă a unei companii pentru o poziție cât mai bună în motoarele de căutare, cu ajutorul SEO, articolelor postate în diverse bloguri, rețelelor sociale și anunțurilor plătite către Google AdWords și Facebook Ads. Văzut ca o modalitate rapidă de a ajunge pe prima pagină a motoarelor de căutare, serviciul complet de SEM este soluția ideală pentru companiile ce doresc succes imediat. Comparativ cu SEO, SEM-ul are rezultate foarte rapide pe termen scurt. Rezultatele se vor menține atâta timp cât veți plăti către furnizorii de articole pe bloguri și direct către Google AdWords sau Facebook Ads. Dacă ar fi să dăm o definiție pentru social media marketing, am putea spune că este vorba despre un întreg proces prin care se urmărește obținerea de trafic prin site-urile de social media. Vorbind despre legătura dintre SEO și social media marketing, nu se poate trece peste impactul pozitiv pe care acesta din urmă îl are asupra procesului de optimizare. În ultima perioadă, algoritmii de clasificare ai motoarelor de căutare au evoluat în așa fel încât social media câștigă din ce în ce mai mult teren. Până acum câțiva ani, în SEO se punea foarte mare accent pe factorii de optimizare on-page, foarte importantă fiind încărcătura de cuvinte cheie a paginii. Totuși, rezultatele căutărilor nu erau relevante și de multe ori afișările aduceau în prim plan website-uri care aveau prea puțină legătură cu domeniul respectiv, punând în dificultate utilizatorul. Abia după ce Google, cel mai important motor de căutare, și-a updatat algoritmul de căutare, o serie de practici SEO folosite în trecut au oferit vizitatorilor rezultate ale căutărilor cât mai relevante. Iată că se intră într-o nouă etapă în care factorii de optimizare off-page devin din ce în ce mai importanți și printre aceștia social media ocupă un loc fruntaș. Platformele de social media marketing sunt centrate direct pe nevoile userilor. Supun atenției acestora conținuturi și îi încurajează să le împărtășească cu rețeaua lor de prieteni. Să luăm în considerare exemplul unui conținut care descrie un produs sau un serviciu. Acest conținut, răspândit din user în user, se prezumă a fi mai credibil decât o prezentare făcută direct de compania implicată. În plus, canalele tradiționale de marketing, gen televiziune, radio, ziare și diverse alte publicații, pe lângă cheltuielile mai mari pe care le implică, sunt canale de promovare unidirecționale și statice, din ce în ce mai puțin relevante pentru consumator. Social media marketing este un concept ce se referă la atragerea de vizitatori concomitent cu atragerea atenției prin intermediul site-urilor de social media. Când vorbim de social media, ne referim la rețelele sociale precum Facebook, YouTube, Twitter, LinkedIn, Google+, Wikipedia, site-uri de social bookmarking, etc. și, de ce nu, bloguri ale companiei, site-uri social media. Social media marketing, ca termen general, face referire la diverse tipuri de site-uri care pun la dispoziție modalități de interacțiune socială complet diferite. Astfel, aceste medii sociale ajută la construirea de linkuri care, în schimb, susțin eforturile de SEO. Social Media Marketing sau SMM este o formă de marketing pe internet care folosește rețele sociale ca și unealtă de comunicare. Scopul SMM este de a produce și a împărtăși conținut de valoare pe care utilizatorii să-l prefere. Cei ce găsesc ceva util în informație vor începe să împărtășească cu rețeaua lor socială și, practic, ajută la răspândirea informației. Astfel, Facebook, Twitter, Google+, YouTube, LinkedIn te ajută în creșterea nivelului de expunere și numărul de clienți. Unul dintre exemplele cheie ale SMM este Social Media Optimization sau SEO, adică optimizarea social media, despre care am discutat anterior. Social media marketing ajută o firmă să primească feedback direct de la consumatori sau potențiali consumatori și în același timp să fie mai apropiată de clienții săi. Elementele interactive ale rețelelor de socializare
oferă clienților oportunitatea de a pune întrebări ori de a exprima plângeri, astăzi fiind o bună modalitate de a se face auziți. Marketingul prin intermediul rețelelor de socializare a devenit mult mai bine cunoscut odată cu creșterea popularității unor website-uri precum Twitter, Google+, Facebook, LinkedIn și YouTube. Utilizatorii acestor rețele de socializare sunt responsabili de modul în care promovează un produs sau serviciu pentru a atrage atenția asupra acestuia și pot fi trași la răspundere dacă nu respectă politicile impuse de aceste website-uri. Este recomandat să vă asigurați că stimulentele oferite sunt clar și vizibil prezentate, că postările nu conțin afirmații înșelătoare sau nefondate. Social media este cea mai rapidă și cea mai eficientă metodă de a distribui informații, promova produse și de a crește numărul de potențiali clienți. Marketingul pe rețelele sociale este următorul pas pe care trebuie să-l facă toate companiile. Motivul este unul simplu. Oamenilor le place să socializeze și ei tind să creadă mai mult părerile altora față de ceea ce văd într-o reclamă tradițională. Social media nu este folosit doar pentru a anunța sau promova un produs sau un serviciu nou. Acest serviciu poate fi folosit pentru a genera vânzări directe, online advertising, relații cu publicul și încă un element important, brand awareness. Ce pot include serviciile de social media marketing? Crearea profilelor de social media, administrarea profilelor după nevoile fiecăruia, promovarea și optimizarea profilelor pentru a obține mai mulți fani interesați de produsele fiecăruia, selectarea și raportarea feedback-ului din partea clienților. Marketingul evoluează. Social media este unealta perfectă de marketing. Spunem asta deoarece marketingul tradițional nu este de ajuns pentru a obține rezultate excelente. Brandul sau compania fiecăruia poate, prin intermediul rețelelor sociale, să ajungă în ochii și mintea unui număr mult mai mare de potențiali clienți și să primească feedback gratuit de la clienții actuali. Pentru a dezvolta mai mult acest subiect, haideți să vedem ce înseamnă să utilizezi social media marketing pentru un business. Nu este ușor să convingi membrii rețelelor sociale că o companie sau anumite produse sau servicii merită atenția lor. O promovare prea agresivă poate fi considerată spam și ar duce la excluderea din grupuri sau din comunitate a brandului. Aici intervine SMM, care are scopul să creeze și distribuie conținut de valoare pe care membrii rețelelor sociale să-l îndrăgească și să-l considere util. Aceștia vor începe să distribuie conținutul nostru în rețeaua lor socială și asta ajută la răspândirea informației. Rețelele sociale ca Facebook, Google+, YouTube, LinkedIn sau altele ajută la găsirea de noi clienți și fidelizarea acestora. Prezența online pe astfel de rețele a devenit obligatorie pentru orice business. În mediul online este mult mai greu să controlezi părerea oamenilor despre tine dacă comentariile nu sunt menținute într-o sferă pozitivă. Reputația brandului ar putea avea de suferit. Așadar, social media marketing înseamnă promovarea business-ului prin intermediul rețelelor sociale, încercarea de a convinge membrii rețelelor sociale că o companie și produsele sau serviciile acesteia merită atenția lor. Nu este un lucru simplu de făcut, în condițiile în care companiile care încep să se promoveze agresiv în rețelele sociale, încercând să-și vândă produsele sau serviciile, pot să aibă surpriza de a fi excluse din grupurile în care încearcă să se infiltreze sau să nu-și poată construi sau menține o comunitate. Din acest motiv, abordarea trebuie să fie una diferită. Mai precis, un business care intră în social media trebuie să dovedească faptul că face parte din comunitate, că este cu adevărat implicat în viața membrilor comunității și că îi pasă de aceștia.
Un lucru extraordinar este faptul că rețelele sociale îți oferă posibilitatea de a avea un grup de prieteni și de a-ți face prieteni noi, de a interacționa, comunica, schimba impresii, experiențe, de a păstra legătura cu prieteni vechi sau care sunt foarte departe, de a afla lucrurile pe care prietenii vor să le afli. Transparența informațiilor personale este un lucru bun, pentru că este ca și cum îi oferi o carte de vizită atunci când te întâlnești cu cineva. Transparența, comunicarea și interacțiunea sunt 3 aspecte foarte importante de care trebuie să țină cont o companie care se aruncă în social media. Prin transparență, înțeleg să oferi cât mai multe informații despre companie, servicii, produse, brand. Prin comunicare și interacțiune înțeleg să transmiți orice informație legată de companie care consider că este utilă comunității, să răspunzi la orice întrebări și nelămuriri referitoare la ceea ce ai comunicat, să interacționezi constant cu membrii comunității. Promoțiile și concursurile sunt mijloacele prin care, ca și companie, arăți că vrei să interacționezi, să oferi, să te implici. Prin intermediul social media, o companie trebuie să afle ceea ce gândesc și își doresc clienții lor, care sunt părerile lor referitoare la brand, serviciile, produsele oferite. Utilizând social media marketing se construiește o reputație a companiei sau a brandului și în același timp o bază de consumatori fideli. Există câteva aspecte de care trebuie să se țină seamă în contextul în care se dorește implicarea într-o companie de social media marketing. În primul rând, trebuie efectuată o planificare. În această etapă este bine să se apeleze la strategii de sondare a opiniilor publicului țintă, din care se pot obține informații valoroase referitoare la cuvintele cheie preferate, la conținuturile de interes maxim și așa mai departe. Ajungem astfel la cel de-al doilea aspect important, conținutul. Există o vorbă care spune "content is king" și nu întâmplător. Informația prezentată trebuie să fie valoroasă, variată și să intereseze un public cât mai larg. Promovarea imaginii a brandului este un alt aspect important ce poate fi realizat cu succes prin social media marketing. Și în cadrul acestui demers, planificarea strategiei este importantă. Blogurile sunt o modalitate excelentă de a intra în contact cu audiența, cu publicul interesat de serviciul sau produsul promovat. Prin intermediul blogului pot fi răspândite informații despre campaniile de promovare desfășurate, despre eventualele concursuri și evenimente organizate de companie. Supravegherea competitorilor direcți este întotdeauna recomandabilă. Și în social media marketing este important a observa ce face concurența, ce tehnici de social media a folosit și dacă acestea au avut rezultate satisfăcătoare pentru a le îmbunătăți pe ale tale. Având în vedere că Facebook este poate cel mai utilizat site social media în România, iată câteva sfaturi pentru o campanie social media. Dacă ai o afacere personală, înseamnă că sunt șanse mari să ai și un cont business pe Facebook. Preferințele personale în materie de site-uri pe care îți place să le citești zilnic depind de o mulțime de factori. Domeniul în care lucrezi, preferințele personale sau tipul de conținut cu care vrei să-ți atragi publicul țintă. Totodată, timpul petrecut pe rețelele sociale variază în funcție de personalitatea ta, precum și de strategia generală stabilită. Este posibil să nu fii un împătimit al social media, dar trebuie să te focusezi către o rețea pe care să o înveți, să-i dedici suficient timp și efort pentru a o stăpâni bine. 1. Include Facebook-ul ca element central în strategia de social media. Conform cercetătorilor, aproximativ 36% dintre adulți folosesc doar un singur site de social media. Dintre aceștia, 83% folosesc Facebook, deci putem spune că targetul tău țintă este pe Facebook sau, dacă ar fi să alegi doar o singură platformă media pe care să fii activ, atunci începe cu Facebook. 2. Creează un cont business pe Facebook și completează toate informațiile despre companie, inclusiv site-ul. Alege
o poză pentru cover atrăgătoare care să reprezinte compania. La poza de profil poți alege să pui logo-ul companiei pentru ca cititorul să te identifice ușor, dar cel mai important, să se conecteze la profilul tău. 3. Stabilește o strategie pentru contentul publicat pe Facebook. Este bine să publici lucruri interesante pentru publicul din online atunci când acesta este online. Adică promovează postările astfel încât să poți avea expunere cât mai mare, mai ales dacă ești un brand internațional. Stabilește-ți publicul țintă și folosește un grafic pentru a identifica locațiile în care se află audiența ta. Poți targeta fanpage-urile concurenței sau să creezi segmente de public personalizat sau asemănător. 4. Publică content care conduce către un angajament mare. Asta include imagini, citate, filme, share-uri haioase, content care stârnește nostalgie, întrebări, content folositor, tips and tricks sau concursuri. Fiecare din cele enumerate mai sus pot contribui la fidelizarea cititorilor, dar și la creșterea numărului de fani. 5. Înțelege durata de viață a unei postări pe Facebook. Vei avea cel mai mare feedback în mai puțin de 2 ore de la postare, iar majoritatea angajamentelor în următoarele 5 ore. Înțelege că nu toate postările au același impact. Pentru a mări șansele unei postări de a fi văzută de cât mai mulți fani, încearcă să eviți orele la care majoritatea postează. Iar dacă nici acum nu ai avut un impact cu postarea ta, poți încerca să o repostezi câteva ore mai târziu pentru a-i mări șansele de interacțiune cu fani. 6. Creează titluri grozave care să capteze atenția. Asta este o condiție general valabilă pentru toate rețelele sociale. Cu toate astea, nu forța nota cu titluri de can-can. 7. Profită de reclamele Facebook. Publicul, dar și interacțiunea cu fanii, în mod organic, este un lucru grozav, însă nu uita și de reclame. Nu costă mult și pot fi targetate foarte bine. Nu încerca să promovezi o singură postare. Încearcă să promovezi pagina cu totul. Țintește către utilizatorii de dispozitive mobile pentru a ajunge la cât mai multe persoane. 8. Folosește Facebook-ul pentru a colecta lead-uri. Încearcă să colectezi cât mai multe lead-uri și să-ți construiești pâlnia de vânzări, în detrimentul vânzării directe către audiență. Când rulezi o reclamă, poți colecta adrese de e-mail în loc să atragi tragic către o pagină de vânzări. Urmărește rezultatele tot timpul. Nu-ți promova produsele prin intermediul contentului. Cei mai mulți utilizatori folosesc Facebook-ul din diferite motive. Unii vor să vadă firme și poze în majoritatea timpului, alții vor să vadă articole despre subiectele care îi interesează. Asta înseamnă că va trebui să postezi conținut adaptat pentru toate gusturile. 10. Alătură-te grupurilor de pe Facebook. Este o bună metodă de a continua promovarea produselor sau serviciilor într-un mod gratuit. Există o grămadă de grupuri pe diferite teme de interese unde cu siguranță îți vei găsi un loc. În concluzie, pornind de la trendul actual, social media este o componentă importantă a marketingului online. Pe viitor, trendul se va menține, având în vedere că valoarea unei întreprinderi, oricare ar fi aceasta, este dată de clienții săi și că părerea acestora ar trebui întotdeauna să primeze. Canalele social media oferă posibilitatea de expunere și feedback. Sunt adevărate punți între mediul online și cel offline și la ora actuală constituie cel mai relevant factor de promovare.